O să vedeți în următorul videoclip o partidă de pescuit pe lacul Ontario. De unde am ajuns la titlul ăsta, 75 de crapi sau 10 crapi peste 20 de kg sau un crap de 25 de kg, o să vedeți în acest videoclip cum am ajuns noi la concluzia asta. Discutam cu Moni, numai ce am ajuns, ne-am instalat. Grea instalare. Discutam cu Moni, zic, nu știu dacă ne-am pus bine, pentru că aveam niște informații legate despre Ontario, primite de la un pescar neamț, pe care îl salut și mulțumesc pe calea asta, care îmi spunea că pe Ontario, stai aici deja, pe Ontario standurile bune sunt de la 17 la 21 și de la 3 la 5. Și când am ajuns aici, era liber 21 și pe partea altă nu era nimeni, adică pe la 3 la 5. Și toate standurile de pe partea cu Sava, aici e ceva mic peștele. Și îmi făceam procese de conștiință dacă o fi locul bun, pentru că de la administrație mi s-a recomandat locul 16 să mă duc, care nu era în listă. Cred că apa e ceva mai mare acolo, acum se enervează, ceva mic, pește mic. Și îmi făceam procesul de conștiință că ne-am pus rău, în sensul că nu fie apa destul de mare, să vină pești, într-adevăr, s-ar putea ca peștii să nu fie așa de mari, și asta e chiar mic, din câte simt. Chiar mă gândeam, dacă reușesc să prind un pește până la dimineață fără să nădez nimica, înseamnă că rămânem aici. Și în timp ce discutam astea, cu Moni, a venit primul crap. Să aibă 5-6 kg. O lămurit o treabă cu mutatul. Crapi înseamnă că urcă, sperăm că urcă și aia mari, numai ăștia mici. Să vedem. Din ce informații am primit de pe baltă când am ajuns, să prind foarte mulți mici. Nu așa de mici ca și ăsta, dar între 10 și 15 kg. Și aia mari nu prea se prind. Să vedem. Poate că noi reușim să-i păcălim. Și avem și discotecă. Nu știu dacă se aude pe cameră. Vreau să mergem în camping în Italia și am căutat o zonă de pescuit, undeva unde să putem să ne oprim intermediar, și astfel că am ajuns la concluzia să mergem la pescuit la Ontario. Am plecat de acasă destul de târziu, în jurul orei 9-10, pe drum am făcut destul de mult. Am ajuns cu greu, am ajuns pe seara pe la ora 6 pe lac, pe un lac unde nu erau foarte mulți pescari, erau în jur de jumătate din standuri ocupate. Moni se luptă cu peștele. Peștele cu numărul 2. Fără nimic, canadă, fără nimic. Muzica ne cântă și prindem pești. Am lansat bețele și mi-am dat seama că apa este mică. Lucru care m-a făcut să mă pun pe gânduri. Mai bine mă puneam pe standul 16, care era fix în celălalt capăt. Acolo apa fi fost mai mare. Oare sunt pești aici? Oare nu sunt pești aici? Afară era destul de cald. Pești nu sunt la apă mică. Nu a durat mult și a venit prima trăsătură. Prima trăsătură a fost un crap mic de câteva kilograme. Ce a fost următorul lucru? Apă mică, pește mic. Ce mă fac? Mă mut, nu mă mut, mai stau, nu mai stau. Și așa mai departe, tot felul de gânduri care îți trec prin cap în momentul în care ești la pescuit pe o baltă nouă despre care nu știi nimic. Asta prevăd să fie o problemă. Mulți pești mici. Deci în timp ce dădeam cu markerul, încă un pește. Să fie numărul 5. Fără nimic, canadă. Este din seria dimineților perfecte. În vorba de pești mari folosim stringul. Trebuie să mai cântăresc o dată crapul ăsta. Mie mi se pare că e în zona celor 20, dar conform cătarului meu e și 18 kg jumate. O oglindă, intra la dublă de masco de 22. Orice fel de îndoieli am avut au dispărut. Uitați-vă la el cât e cap. Viața mea.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. După ce terminăm asta, o să băgăm boilesuri mai în stânga pentru crapii cei mari. Să vedem. Am terminat de băgat găleata și Moni la datorie. Unii cu lucru, alții cu beneficiile, nu? A două boilesuri de 22. Nu că vrei nimic, da. Cât are? 22. Uitați-vă acolo, peștele aici, plecat următorul. Ori, hai, ajută-ne! Hai, du-te iar. Deci Moni în drill. Greuț, nevastă, greuț. Iar așa ca salahorii, pe la mincioc, pe la din asta, ridicat de pești, fă poze cu ei. Acesta este peștele prins de Moni. În comun, sper să-l pot degorja aici. N-apă să nu mai scot. Să încerc să vi-l arăt dacă reușesc. Nu știu cum. Nu știu, da. În jur de 5. Primul dublu drill a fost, mai al doilea dublu drill. Peștele meu e aici, Moni Monica se luptă acolo. Happy Times, Ontario Rules. Ca și idee, masco bait numai, ambele. Am pus și la lună, dar la lună nimic. Moni mare? Eu zic că da. Zici că da? Eu cu peștele meu am rezolvat, a fost ceva mic. Moni se luptă în continuare, pare ceva mai mare. Să vedem. Nu știu unde e firul aici. Așa. Un crab de în jur de 10 kg, prins de Moni Monica, cu scărița șefă. Deci în momentul de față este al treilea dublu drill. Nu mă bagi bățul în apă, nici nu trebuie să-l pui pe swinger, că și trage. Așa ceva. Viața mea. Că acum sunt cu Moni aici, unul peste altul, stai să mă duc dincolo de tine. Pește după pește. Acum mai ai ăla trebuie să plece, vedem când eu mi-am pus pe avertizor, mă se plânță-ne. Moni își scoate singură peștele. Să vedem dacă reușește, haide să o susținem. Minciocul pinge-l în fața, așa. Fă mai mare dropul. Dai puțin drumul la frână, fă mai mare dropul. Puțin, nu tare, că nu mai ridici acum. Bravo Moni, singurică! A făcut o selecție. Ce selecție să faci? N-ai ce selecție să faci. Moni a fost deranjată de la făcut de mâncare de către un ran. Dar adevărat e că pleacă aici cu ele. Ca nebunii. După ce ai băgat două gălezi din astea, 3, ai nădit vreo 30 de kg de mâncare. Deci, noi am stat, eu și cu soțioara mea, și ne-am gândit la ceva. Dar o să vă povestim mai târziu la ce vă gândim, care e targetul pentru partida asta. Oh. Vezi că dacă spui cu gura, cu voce tare, se întâmplă. Al patrulea dublu drill. Și ni se pregătește o furtună, după cum se vede încolo.
Am reușit 2 pești. Aici e primul. Deci aici avem un comun în jur de 10-12 kg. Acolo e ceva deosebit, vi-l arătăm imediat. Întâi să-mi dăm drumul că l-am degorjat. Uitați-l. Muscovite Hot Squid, în continuare, dublă de Muscovite Hot Squid de 22. Ce să mai zicem? Ontario prinde pești mari și mici și mari, prinde pești. N-ai Da. fi zis. N-ai fi zis, nu. Super tare. Deci numai ce-am băgat bețele, ce-am scos peștii ceilalți doi, ăla de 21 și ăla de vreo 12-13 și ultimul băț. Unii, ai scos la pește astăzi, dar numai nu va. Bate un vânt, vine ploaia, uitați-vă, aproape 20 de kilograme. O oglindă frumoasă de Ontario. Hai să arăt ce spate are. Uite aici. Pește deosebit. La aceeași montură. Super tare, 19 kg, Muscovite Hot Squid. O trecut furtuna. Și Moni, iară ești în drill. Bă, dar unde mai lasă peștii ăștia în pace? Bețele, le mai bag, sigur că o să mai trag o dată, cel puțin până ce ne culcăm. Asta e acum pe montura care o introduc. La asta și intra cel de 22 de kg. Nu știu dacă va focaliza camera. Un cârlic de 2 bile de la Muscobaits. Așa ceva n-am mai pescuit de foarte multă vreme. Și pentru diseară le-am pregătit ceva deosebit. Cu asta cred că am pescuit ultima dată acum nu știu câtă vreme. O bilă de 30 făcută la mână, cu cârlic de 2. Masco s-ar lua cu mâinile de cap dacă ar vedea montura asta. Mă pregătesc să fac nădirea de seară. Noi până în momentul de față avem 18 crapi prinși. Și avem plătit 3 zile. 3 zile aici costă, apropo, 140 de euro, fiecare zi în plus costă 50 de euro sau dacă doriți o săptămână costă 300 de euro. Cam astea sunt costurile aici pe Ontario, din ce am văzut. Inițial am plătit 3 zile și am zis dacă merge balta bine, prelungim. Da? Maximul de zile care putem să stăm noi este în ce am calculat 5. Dacă reușim să prindem un crap peste 25 de kg, mai mare sau egal decât 25 de kg, dar dacă în aceste 5 zile reușesc să prind 75 de crapi sau 10 crapi peste 20 de kg sau un crap peste 25 de kg, atunci plecăm la mare. Astfel că 3 zile, dacă prind un crap de 25 de kg, nu mai prelungim. Mâine vedem dacă prelungim sau nu. Dacă nu prindem un crap de 25 de kg, mai prelungim o zi. Voi ce părere aveți de treaba asta? Asta e un avantaj al faptului că nu trebuie să
îți rezervi dinainte. Asta e în Croația. Poți să vii și te așezi unde e liber și stai cât vrei tu. Dacă în 5 zile nu se îndeplinește niciuna din ele, atunci mergem, că oricum copiii de-abia așteaptă să meargă la mare. Dacă v-a plăcut ce ați văzut până acum, nu uitați să vă abonați. Și în timp ce nădeam cu Spombo, uite-o, că e la bețe, să luptă. Deci am terminat cu peștele. Nu mă lăsa să mă bag eu după el. Am zis că mă duc eu sau ajung la Mincioc. Nu au vrut să mă las, adică nu că nu au vrut să mă lase. L-a scăpat. L-am scăpat. A fost mare? Vreo 12-13. Am așa ceva, nu a fost foarte mare, l-am văzut. Asta este. Ce e aici? Un crap, imediat după ce am mâncat. Nu mi se pare foarte mare, dar nu reușesc să ridic după fund. Uitați-vă aici, la asta a intrat 2 bile de la Masco, dumbbell, cârlic de 2. Da, așa ceva am ajuns să pescuiesc aici. Chiar 14. Primul meu pește prins la o bilă de 30. Wow, serios? Da. Sunt curioasă ce e. Omul meu. Este bila am cumpărat de 7. E ca și o plătică cu o bilă de 20, nu? Bila în comparație cu capul de băie a intrat în gură. Eu a intrat. Aia e important. E ca și un copil mic care mănâncă o înghețată mare, știi? Uite aici. Da. Moni este frustrată pentru că peștele anterior l-a scăpat și acum are emoții. Și mai trebuie să mă duc să ajung la Mincioc. Ora 12 noaptea. Ora de aici. Pare a fi ceva mai sănătos. Vine destul de greu. Deja am drill cu peștele ăsta de 10-15 minute. Vreau să vă zic că ori e ceva mare, ori e agățat greșit. Dați-l acolo și în timp ce mă lupt cu el, a plecat și cealaltă lansetă, nu se aude, dar au plecat acolo. Tac. Vedem cum ne descurcăm aici. Al 6-lea dublu drill sau al câtelea, nu mai știu. Nu mai știu acum la care o tras. Peștele e acolo, celălalt acolo jos. Continuăm. Acesta este al doilea pește din dublu drill. Celălalt a fost în Mincioc, a ieșit din Mincioc, mi-a dus Minciocul în larg. În timp ce eram în drill cu ăsta, povești pescărești, 20 de kg jumate, celălalt, deși am crezut că e mai mare, nu a fost așa de mare, a fost în jur de vreo 12-13 kg. Peștele cu numărul 22, cred. Uitați-vă ce frumos e. Următoarea trăsătură la rând. A început să și plouă. Având în vedere lucrul ăsta, cred că e ultimul pește care îl scot și o să scot bețele. Următoarea trăsătură, 21 de kg și jumătate, un crab foarte înghețat, băieles de 30 de la Masco Bait, rula manual, tot numai 20 plus. Așa ceva, Moni cu pozele. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. Dimineața numărul 2 pe Ontario. Urmează să vedem dacă reușim să prindem ceva mai mare de 25
Sau am zis noi să ajungem la, de ce nu, să ajungem la, de ce nu, 10 pești peste 20 de kg, cam ăsta ar fi următorul obiectiv, sau 75 de pești. Cea cu 75 de pești, vă spun sincer că am discutat cu Moni și nici mie, nici ei nu ne surâde foarte mult opțiunea asta. Pentru asta n-ar fi greu. Aș trece la cârlige mai mici, niște bile mai mici la cârlig și vreau să vă zic că ar fi capturile una după alta, dar nu e ceea ce căutăm, sperăm să prindem ceva mare, dar să vedem cum se dezvoltă lucrurile astăzi. Am găsit cât de cât soluția pentru a scăpa de pește mai mici. Asta este ultima mea bilă de 30. Deci o bilă de 30 cu un cârlig de 2. M-au intrat azi noapte 3 pești, din care unul de 15 și 2 de peste 20 de kg. Deci asta e soluția. Și cu rigid. Nu a intrat ăla cel mai mare, dar să vedem. Poate astăzi, măcar că bate puțin cam tare vântul, o să fie greu de lansat, greu de nădit, dar ne apucăm de treabă și să vedem ce reușim să aducem în fața aparatului foto. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? De aici. Cu semințe, mai bine spus saline tigrate și porumb. Asta e prima găleată, aproape gata. Am mai băgat o găleată de boilesuri și ceva pelete. Din câte se vede, bate foarte tare vântul, ceea ce face destul de greu să ating distanța de 100 de metri care aveam înainte. Astăzi liniște. S-au schimbat lucrurile. S-au schimbat lucrurile. Balta e aproape goală, să fie goală. Aia este un pescar pe baltă, la 2 standuri distanță de noi, dar ei pleacă astăzi acasă, din câte am înțeles. Vis-a-vis văd că a venit cineva, dar cred că la joacă de fapt acolo. Nu? Mai vin așa peste zi, dar pur și simplu la pescuit de zi, nu se prindă mulți pești. Lucru care l-am observat și pe Cetariu și pe alte belți e faptul că și pe sacoșul turcesc, apropo, puteți să vă uitați la mine în bibliotecă la partida care am făcut-o cu Bogdan, boile sau momitor, și respectiv la partida care am făcut-o cu Marius. Când sunt pescari, peștii își fac un anumit traseu. Traseul respectiv, eu cred că ține de paturile de nadă care le au pescari și intră într-o stare din asta, într-o frenezie de mâncare. Dar în momentul în care ești singur pe baltă, numai așa că reușești să introduci o cantitate foarte mare de nadă, ceea ce cu barca se poate face, intră într-o stare din asta de latență, eu așa simt, și nu mai mănâncă cum mâncau. Să vedem dacă am dreptate în ceea ce spun, să vă vedea la noapte. Deci ai zice că bate bine, bate înspre noi, dar nu știu dacă pentru balta asta e bine. Eu bine văd pe balta asta să bată dinspre partea de pe Sava, adică de unde e râul, așa okay. Bătut când am prins bine, încoace. Pentru că de aici începe apa să crească înspre partea cu Sava. Ar mai fi o variantă să ne mutăm, dar sub nicio formă. Nici vorbă, de data asta eu voi zice nicio nu. Nicio formă, pentru că durează foarte mult până ce ne mutăm, oricum nu mai stă mult și am construit ceva aici, până ce construiești ceva în alt loc, pleci. Prima trăsătură la o oră jumate de când am nădit, nu cred că e ceva mare din cum simt. Oricum
Era un boiele spus de test, să zicem așa, adică ceva mai mic. Să vedem dacă pești sunt acolo, se pare că sunt. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Terminat următoarele 24 de ore, după cum ați văzut am ajuns cred că la 27 de pești. Azi noaptea a mers foarte bine, am prins mulți pești mari, astăzi păstăzit doar cred că 4 trăsături, 2 sau 3 pești. Am băgat foarte mult în dată pentru că am avut vreme de data asta. Am introdus cam, eu știu, gălezi de 10 litri pătrate. Am vreo 5 gălezi din astea introduse. Să vedem dacă cu folos, adică dacă la noapte o să vină crapii cei mari. Așa că rămâneți alături de noi să vedeți ce mâncare bună facem aici. O fasole cu niște ceapă, slănina fumată, tot ce străbă. Și să vedeți dacă reușim să plecăm mai repede la mare sau trebuie să stăm neapărat 5 zile aici la pescuit. Știți eu ce aș alege, dar acum... Aș fi vrut să vă arăt fasolea, cât de bună e, dar din păcate o rupere de nori și asta e în cortul de la rulotă. Deci apa a venit pe dedesubt. Acum pentru cei ce vor să bage de vină vreau să vă spun că știam și am văzut în momentul în care m-am așezat rulota că e un loc mai jos, dar nu m-am gândit că o să vină așa ploaie, mai ales că era o perioadă de secetă. Ca să fie meniul complet am o trăsătură pe vremea asta deosebită. În România am înțeles că 40 de grade, la noi aici ne luptăm cu peștii. Asta este crapul, în jur de 15 kg, peștele cu numărul 30 sau ceva în genul. Și ruperea asta de nori, am avut și trăsături, dar spun sincer că tuna fulgera și stânga și dreapta și am preferat să scot bețele mai bine. Acum le-am băgat în jur de 4-5 dimineața și cum le-am băgat și venit o trăsătură, nu pare a fi ceva foarte mare, vă țin la curent. Mascobet hot squid și ea, dublă de 22, bile uscate. Se pare că peștii mari au revenit pe patul de nadă. La nicio oră următoarea trăsătură se crapă de ziua, de vreo 5 dimineața. Aceeași combinație dublă de 22 de mascobait, un nou crap de 20 de kg jumate, stă la 7, mai avem 3. Am simțit că în dimineața s-a stăruit să meargă. Muncim mai departe. Uitați-vă acolo ce răsărit frumos. Trăsătura 3 pentru dimineața asta, tot așa la o oră, culmea tot același băț. Un luptător cu un cap foarte mare la răsăritul soarelui, din seria dimineților perfecte. Asta e la de 25 plus. Da? Da. 6 zile.
Ploaia aia a fost urâtă. Ploaia a plouat foarte tare, rupere de nori a fost. Da. Și inundat cortul. Da, acum s-a retras apa. Pește ori venit, nu mai bate vântul, e bătut un vânt. Foarte greu a fost înădit, dar vine greu asta, văd cum. Da. Prin fața ochilor o trecut. Mi se pare că ți-o dat. Nu, aici s-o oprit. N-ar fi prima dată. Deja nu mai pot să mai ridic. 22 de kilograme, un comun frumos de Ontario. Masco Bait Hot Sweet continuă să puncteze. Suntem la 9, al 9-lea 20 plus. Ajungem la 10 oare, Monica? Garantat. Cam la o oră vin peștii. E mare? Nu mă pot pronunța la acesta. Bă, dar ce crezi să-mi bag piciorul? Sunt foarte mari. Și sănătoși cumva. Așa-i? Roli, te salută lebedele! În sfârșit, peștele cu numărul 10, 20 plus. Happy times. Sunt pești din ăștia, am cărat aici niște pești foarte sănătoși. Uitați-vă la el cât e de frumos ăsta. Ceea ce ieri făceam avânturi pe aici să lansez acum așa de pe sub mână, să zicem. Mi-am împlinit obiectivul, 10 crapi peste 20. Peste 20 e mult spus, 10 crapi 20, au fost 1 sau 2 care au fost fix 20. Acolo era acolo la 20, cântarul meu e analogic, nu digital, și dacă a fost 19 jumate am spus că e 19 jumate. Nădesc doar cu boiles. Și din simplu motiv că mă doare mâna și nu mai vreau să nădesc așa de mult. Să văd dacă nu reușim să îndeplinim și obiectivul de 25 plus sau de ce nu 30 plus sau și 40 plus nu este o parte asta. Nu este? De câte știu, nu știu să fi prins. Sunt curios să văd ce efect va avea o nădire doar de boiles. Nu foarte multe, acolo sunt în jur de 6 kg de boiles. Vreau să le introduc în decursul zilei de astăzi. Sincer vă spun, nu mă așteptam că o să îndeplinesc obiectivul înainte de termen. Lumea de-abia așteaptă să mergem la mare, dar mai avem o zi întreagă de pescuit. Oricum, schimbarea de tactică, 2 boilesuri sau boilesuri mari la căric, vreau să vă zic că au avut efect, în sensul în care au început să intre pești mai îmbrăcați, cu ghilimele de glorie. Ai mai prins și mai mic, dar nu mai ai avut aceeași frecvență ca și la început, că prindeai unul după altul. Prins mai rar, la o oră, la 2 ore, dar totuși peștii îs mari. Tot ce a intrat a fost aproximativ 20-20 plus. Mai intră câte unul rătăcit mai mic, dar rar, adică mult mai rar decât la început. Nu prea ai dormit azi noapte? Nu. De azi noapte am prins 3, nu? 3, da. 20 plus am prins. După 4. Și până la 4 o plouat. Până la 4 o plouat și vă scoase bețele pentru că tuna fulgera și la un moment dat eu eram în drill cu un crab de vreo 10 kg, pe lângă mine fulgere, numai să lumina cerul. La momentul respectiv am zis gata, le scot. Deși mi-am dat seama, atunci mi-am dat seama pe peștii mici care au venit că peștii acolo au venit. Și am așteptat să oprească ploaia, am băgat bețele la loc și de atunci din oră în oră. Dar din oră în oră numai mari. Unul mic am prins, cred că, nu? Da. Da. Ăla micuț, de 5 kg. 5 kg. Mai un spom și haide să mâncăm. După ce am băgat bățul și încă o trăsătură, Moni la datorie, ajutorul meu de nădejde. E mare? Umărul de rezervă. Urmă de rezervă. Pe mine mă doare mâna, nu neapărat de la pești, și de la tenis. Și am aici cine să mă ajute la pești, la pescuit. Vreau să vă spun că știe să lanseze, știe să măsoare pe picheți, știe să tot.
kg. Uite cum este cârligul, țac. Uite. Aveam mult și scăpa. Ce ai primit acolo, Mono? O prăjiturică. Am adormit și Mono și sări pe băț. Eu nu mă mai lasă să mă ating de ele. O crab de 22 de kilograme. Suntem la 11 pești peste 20 de kilograme. Am crezut că e 25, dar nu a fost să fie. Super partidă, super pești. Mulțumim Ontario, mulțumim Masco pentru bilele de calitate. Astăzi numai pești mari. Moni muncește în continuare. Eu tot la datoria de mincioc. Numărul 12-20 plus. Ca și pești nu mai știu. Aceeași combinație, dublă la Masco Bay, Ontario Rules. Nădesc doar cu boilesuri acum. Merge omul până la o treabă și între timp când vine o găsește pe nevastă frustrată. Cu două bețe, frustrată, pe unul un băț într-o mână, unul în cealaltă. Ce treabă trebuie? Ai venit la pescuit. Da. Lasă treburile. Ascuțim puțin cârligul, aici la mine pe masă e dezastru. Acum ar trebui să dau puțin cu spombul. Am dat 10 spomburi de bile, dar nici nu vreau să introduc foarte multe. Așa că o să stau puțin. O jumătate de oră am calculat eu. Nici nu mai am foarte multe boilesuri care să le pot introduce. Și să mai introduc 10 spomburi. În timp ce strângeam, ne-am cam strâns tabăra, mâine dimineață plecăm. Am băgat o ultimă tură de nădire, mi-am strâns și osculele de nădit. Am mutat salteaua jos și am pus la uscat. Moni în continuare în drill. Eu la datoria, ca de obicei, de minciocar șef. Am văzut. Cu ce? Să scoți. Peștele? Da. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. A pus soarele. Iar mă gândeam că trebuie să schimb bețele și au venit și trăsătura. Ultima noapte. Sper în ceva mare. Mă declar mulțumit cu un 25 plus. Dacă nu sunt impertinent, aș vrea un 30 plus. Nu mulți pești. Dacă prind 25 plus, mi-am scos bețele și m-am culcat. Sunt niște țăruri realizabile. Un cap de 30 de kilograme îi întâlnești de câteva ori în viață cu el. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? 10 minute după ce am avut drill-ul anterior, am mai plecat un băț. Pești mari de obicei Vin calm, ca bătrânii. vin calm, așa, și știți că duci ceva greu prin apă. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Masco Bay Hot Squid. Cel mai mare pește de până acum.
Un comun lung, dacă era puțin mai mare, sigur ajunge la targetul care îl dorim. 23 de kilograme, uitați aici, ai de capul meu cât e. Super pește. Da, 25 vine în seara asta. Îmi poți scoate și obețele? Vorbești cu el? Iată. A plecat. Și salteaua mea. Unul din ultimii pești ai partidei, tot așa o oglindă frumoasă. În sfârșit a venit. 25-200 în noaptea asta, cred că e în jur de ora 3. 5, îmi spune Moni. Peștele așteptat. Era bine dacă era și mai mare, dar aici ceea ce m-am așteptat și mi-am dorit să prind un 25 plus, l-am prins, 25-200. Cred că m-am dat seama ce trebuie făcut, să vi-l arăt. Peștele cu numărul 14, al 14 la 20 plus. O partidă memorabilă, o partidă deosebită. Pot să vă zic că eu cred că dacă aș mai sta încă 3 sau 4 zile aici, s-ar ajunge și la un 30 plus, dar e bine să o terminăm în nota asta frumoasă. Așa că dacă v-a plăcut conținutul, nu uitați să vă abonați. Țineți aproape și să ne vedem cu bine pe baltă. Salut! Este! Copii, unde mergem? Mergem la mare! Super partidă! Țineți aproape pentru următoarele noastre aventuri.